Hai, mama, hai! Hop! Alunică mă țice pe parchet. Hai, mama! Până aseară a fost sculptorul Aurelian Golea. Pe astăzi este părintele Antipa. Are 72 de ani și în 2007 a ajuns la tabăra de creație. Hai, dați-vă mai în spate, că eu n-am să mă duc de șpăniat. Să rămână printre călugări și după 4 ani a renunțat la cele lumei. Necuvântarea pentru a îmbrăca. Hai, mami, mă! Mic și un retras mai toată viața. Hai, tata! Artiștii despre el. Aurelian Golea a sculptat în mare Geneza. Hai, ține-l de mână, țițiți, și spune-ale frumoase. Hai, mama! Hai frumoase, hai frumoase, hai gata, frumoase. Alți 80 și 83 de ani au devenit monaci. În cadrul unei ceremonii le-au pus șuvițe din 4 locuri ale capului sub formă de cruce. Apoi au venit haine negre și nume. Poate rog că te ajut. Tata? Tata? Hei, vezi și tu acum. Tata? Vă filmezi, bă, nu vă fac poze. Ține și tu așa, mă, cum stai? Hai, vii la mama Puiu? Haide! E frică, băi, ce tremură. Hai, mama! Mâncă-i, mama ciupului. Fii atenți, dacă o să cad eu, să fie frică după aia să mai stea. Hop, șapă, tănănică, tănăna! Bravo! Haide, bă! Bravo, mama, bravo! Bravo, Puiu, bravo! Hai la tati, ha? Alunică, mami, parchetul, alunică. Nu că te-ați nas, ca și nas. Stă singur, fii atent. Haide, bă! Mă, dar nu pot, mă, tata, mă, că aș merge, mă, dar nu pot. Haide, mă, Lucian! Hai! Hai, mă! Dă ia dă-i mâna să vezi cu ce ce-i frică. Hai, mami! Dar ce stă el singur, n-ai trebuit. Tata? Mami? Bravo! Bravo! Hai, tati, bravo! Bravo, mă! Vezi că alunică țițe. Mama! Mămică! Hop! Opa! Hopa! Nu și pelea, tati, nu pelea. Hai, mama, hai! Pune mâna și tai eu de acolo. Ia dă-i telefonul. Nu, dacă nu ajunge la telefon, Na. Grav este că cifrele de la registrul comerțului arată că jumătate dintre ele și-au schimbat miraculos proprietarii în ultimii 2 ani. Divorțul administrativ, soluția propusă celor care vor să devină Opa, și